toată lumea și bun găsit la un nou episod. Apăsați butonul de like și de subscribe. Și astăzi am să vă învăț cum să vă băguiți cu o mașină mai slabă. Să vă băguiți prin hartă, că cu mie merg cu din asta, că lumea face un pic. Să o mașinuță slabă. Mai iau pasta. Nu tonez, nu-i fac nimic, pentru că am numai mașini tunate. Bine, la 2, 3. Asta și cu asta care arată, Doamne, iartă-mă. Hai să o luăm. Bum și haideți. Start single player. Uite aici, trac. Aici vă spawnați și căutați. Fiți atenți ce faceți. Trebuie să prindeți viteză și nu mai mi-aduc aminte, dar trebuie să găsiți o chestie din asta, uitați. Să vă duceți așa, fiți atenți. Dați un pic. Nu merge cu asta mică, vă zic eu. Stați. Nu pot cu asta mică chiar deloc. Până numai cu Lamborghini-ul. Stați. Garaj. Nu. Dacă iau pe asta. Start. Single player. Și unde era? Încep de la home. Am cumpărat-o și pe asta. Și așteptăm. De ce am dat dans? Dați un pic. Să urcă sus. Nu mă lasă. De ce nu mă lasă sus la etaj? Trebuie să merg așa pe scară. Haide. În fine, continuăm să ne băguim. Ce joc? Bă, nu pot să mă sui pe scări. Bă, dacă eu nu pot să mă sui pe scări, mă, ce înseamnă asta? Stați că ieșim noi și ne dăm altul. Bă, frate, eu mă așteptam să meargă, mă, să ieșim din casă, dar nu. Nu, chiar nu merge. Single player, mountain, desert, nu, unde era? Uite, fix pe aici. Pardon. Și să continuăm, să vedem cum facem. Stați. Ceva de ce nu m-am băguit eu? Așa și a băguit. Dar stați un pic că trebuie să găsim o pistă de curse. Chiar să lau B. M-au ars la mountain. Eu zis cum facem așa. Și că trebuia să mă uit și eu. Nu înțeleg de ce nu am Dacă nu mă zic încă o dată că vreau să vă arăt cum să vă dați pe aici, să vă băguiți. Acum am reușit. Aparent nu merge. Nu știu cum acum 2 minute mi-a mers. Bine, o să mai cumpăr mașini. Garage. Ziceți în comentarii ce mașină vreți să cumpăr. Am aici Lamborghini-ul cumpărat. Deci avem așa. Ăsta l-am mai cumpărat. Dacă vreți să-l cumpărăm pe ăsta, ziceți. Dacă vreți pe ăsta, ziceți. Cumpăr tot ce vreți.
Merg pe ăsta, ori pe ăsta, ori pe ăla, ori pe ăsta, ori pe ăsta. Am o grămadă de mașini. Dracu, am să cumpăr o mașină. Mama, unde mă? Aoleu. În fine. Bă, nu te cred. Nu. Bă, asta mi aduce aminte de Roblox. Ia, hai să dăm o tură cu ea. Stați un pic că nu fac greș. Sau poate chiar rotunăm. Bun, punem așa. O să dea culorile mele perfecte. Bum! Flori. Trebuie să le facem să se vadă. Să fac aici o ursuleț panda. Mie îmi place să cum tatuez indiferent ce se întâmplă. Bum. La motor. Bum. Bă, nu pot să le iau pe ultimul cu costă bani. Cu cardul. Așa că... luăm așa și luăm pe ult. Trebuie să luați tot. Așa. Dăm un pic. Nu că vreau să fie apărată. Perfect. Start! City, hai la aici. Număr așa. Bă, hai să vedem ce se întâmplă. Vă mai prezint pentru că eu îl joc modat. Da? Ce vreau să prind tasiul? Bă, vreau să-i prind una în gură. Bă, să-l rup, mă. Bă. Ce-am făcut? Dumnezeu! Hai că asta prinde o grămadă la oră. Hai că aici e momentul perfect să arăt dacă merge bugul. Uite! Ăla-i! Uitați-vă cum am ajuns, mă! Deci, întrebarea era cum a ieșit, stă la fel. Uite! În sfârșit, bă, am putut să vă prezint bugul. Ăla-i! Engine damage. Da, cam atât cu acest episod. Nu uitați de butonul de like și de subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!